Bună! Sunt Cassandra Burlacu. Accept provocarea pe care a lansat-o prietena mea, Emma, și am să spun pe scurt de ce sunt pro-viață. 3 motive. Sunt pro-viață, în primul rând, pentru că sunt în viață și mă bucur de acest dar pe care Dumnezeu și numai Dumnezeu ni l-a dat. Pentru că viața este foarte frumoasă, cu tot ceea ce ne înconjoară. Mă bucur de familia mea, care și ei înseamnă viață. Și mi-aș dori din tot sufletul ca orice femeie care rămâne însărcinată, viitoare mămică, să ducă sarcina până la capăt, indiferent de ce ar întâmpina, de ce i s-ar spune, de prejudecăți, nu știu, chiar și o boală. Dacă ți s-ar spune, uite, copilul tău este bolnav, fă avort. Nu avorta. Nu avorta, pentru că el se va bucura de viață în felul lui, dar se va bucura. Și poate se va bucura mai mult decât tine, sau te vei bucura tu împreună cu el. Și am să provoc mămicile, pentru că mămicile sunt cele mai în măsură să ne spună ce înseamnă să fii mamă, ce înseamnă să ții pruncul în brațe, ce înseamnă relația mamă-copil și acest sentiment care, după părerea mea, e ceva mai frumos și mai minunat de atât pe acest pământ nu poate fi. Menire pe care Dumnezeu ne-a dat-o nouă, femeilor, să dăm viață. Și odată cu noi, viața merge mai departe și lumea merge mai departe. Atât am avut de spus. O să mai oprește. Bine.